Într-un mic sat de la marginea pădurii trăiau 4 prieteni despărțiți: Ana, Mihai, Ioana și Andrei. Într-o zi, în timp ce explorau podul vechi al bunicului lui Mihai, au descoperit o hartă veche și prăfuită. Pe hartă era desenată o cale misterioasă care ducea la o comoară ascunsă. Cu inima plină de entuziasm, copiii au decis să pornească în căutarea comorii. Au împachetat provizii, lanterne și busole și au plecat la drum. Prima lor oprire a fost la marginea pădurii, unde a întâlnit un bătrân înțelept care le-a dat un sfat prețios. Urmați calea inimii voastre și nu vă abateți de la drumul drept. Pe măsură ce înaintau prin pădure, au întâmpinat diverse provocări. Au trebuit să traverseze un râu vejelios, să se strecoare prin lângă un cuib de vespi și să rezolve ghicitori pentru a descoperi porțile magice. Fiecare obstacol i-a unit și mai mult, iar prietenia lor a devenit și mai puternică. Într-o noapte, în timp ce se odihneau lângă un foc de tabără, au auzit un zgomot ciudat. Era un mic animal rănit, un pui de vulpe. Copiii l-au îngrijit și l-a hrănit, iar vulpea, recunoscătoare, i-a condus la o peșteră ascunsă. În interiorul peșterii au găsit un cufăr vechi și ruginit. Cu mâinile tremurând de emoții, au deschis cufărul și au descoperit comoara. Nu era aur sau bijuterii, ci o colecție de cărți vechi și hărți care dezvăluiau secretele lumii. Copiii au realizat că adevărata comoară nu era materială, ci cunoștințele și aventurile pe care le-au trăit împreună. Copiii s-au întors acasă, cu inimile pline de bucurie și cu nouă înțelegere a valorii prieteniei și a cunoașterii. De atunci, au continuat să exploreze și să descopere noi mistere, știind că adevărata comoară este mereu în căutare și învățarea continuă. Abonați-vă la conturile noastre pentru mai multe istorii interesante.